Vă salut! În episodul de azi aș vrea să vă vorbesc despre unul dintre pilonii principali al unui acvariu plantat. Lumina și cum să faci o lampă. Sau lampa și cum să faci lumina. Sau taie. Lumina din acvariu este elementul principal care face plantele să crească și acvariul nostru să strălucească. Pe lângă rolurile funcționale, are și rol estetic, deoarece este tot timpul la vedere. Dacă facem un studiu de piață, o să vedem că lămpile pentru acvariu sunt cele mai scumpe echipamente de care avem nevoie. Dacă o lampă este prea ieftină, probabil o să avem nevoie de 2 sau chiar 3 bucăți pentru un aquascape reușit. Vă rog să lăsați în comentarii dacă știți o lampă ieftină și bună. Pe lângă prețul lămpii, trebuie să ținem cont și de calitatea luminii și lucrul pe care ni-l oferă lampa pe acvariu. Și cu cât sunt mai multe variabile de luat în calcul, cu atât scad șansele ca să ne găsim lumina potrivită la un preț decent. Eu am analizat piața și conform gustului meu, am identificat 2 lămpi care ar fi potrivite pentru acvariul meu de 40 de cm lungime. Însă sunt extrem de scumpe, așa că m-am gândit de ce să nu combin punctele forte din ambele lămpi și să încerc să construiesc cu cel mai mic cost o lampă asemănătoare, atât din perspectiva designului, cât și tehnic. Pun accent pe costuri, deoarece cu niște costuri mai ridicate s-ar putea reproduce lampa și mai bine, dar acesta mi s-a părut un echilibru perfect între design, funcționalitate și costuri. Lămpile din care m-am inspirat din punct de vedere al designului sunt faimoasele lămpi de la Ada Aquasky, însă acele lămpi aveau o reproducere de culori cam gălbuie. Din perspectiva tehnică, m-am inspirat din lămpile Twinstar RGB și Ada Solar RGB, care reproduc un verde și roșu intens. Și aici devin lucrurile tehnice. Înainte să începem să construim orice, trebuie să înțelegem niște aspecte tehnice despre lumină și despre necesitatea plantelor. În primul rând, o să construim lampa cu LED-uri, dar se poate aplica aceeași teorie și pentru tuburile fluorescente sau becurile tradiționale. Cel mai important factor, din perspectiva lămpii, pentru a crește plante sănătoase și frumos colorate, este intensitatea luminii. Deși o reprezentare mai corectă a măsurării intensității ar fi par, noi o să ne folosim de o unitate mult mai uzuală, lumeni. Conform noului tabel de la Tropica, avem nevoie de următoarele valori pentru o definiție ca lumină slabă, lumină medie, lumină puternică. Pentru un acvariu fără prea multe bătăi de cap, eu recomand să ne încadrăm undeva la intensitatea medie către puternică. Ada și Twinstar fac la fel. Pe lângă intensitate, vrem aceeași reproducere de culori ca și lămpile Ada și Twinstar, adică mult roșu, verde și albastru. Pentru asta vom folosi la construcția lămpii niște LED-uri reci de 12 V, Red, Green, Blue, White, cu chip 4 în 1, cu dimensiunea 50x50, adică 5 mm x 5 mm, denumit simplu LED RGBV 5050. Sunt reci, deoarece partea white este alcătuită din LED-uri care emit lumină rece de circa 6500 de Kelvin, apropiat mai mult spectrului albastru. Imediat mai multe despre asta. Aceste LED-uri la intensitate maximă pe toate canalele au un index cromatic de 70-80, care pare un index foarte rău pe care la final o să stricăm și mai mult și ajungem probabil la un CRI de 69. De obicei, sursele de lumină au afișate aceste valori și la un moment dat s-a pus mare accent ca în acvariu acesta să fie cât mai mare, 90-95 fiind CRI-ul maxim care s-a putut atinge din punctul de vedere tehnologic. CRI-ul poate să fie maxim 100, care ar reproduce exact tonalitatea pe care reproduce Soarele. Soarele nostru, nu Soarele albastru din galaxia Andromeda. Această tonalitate este perfectă pentru tonurile pielii, pentru că un CRI mic
ar produce tonuri de mov sau verde în piele și nimeni nu vrea să arate ca un mort. Doar dacă nu ești un rocker gotic. Kinky. Ca să clarificăm dezbaterile despre cârâiuri în acvariu, nu contează chiar deloc. Nu avem tonuri de piele în acvariu, iar plantele verzi și roșii vrem să arate cât mai vibrant, cât mai saturate. Iluminatul cu cârâi mare contează mai mult în cinematografie, unde se lucrează cu oameni. În cazul în care aveți un acvariu olandez și vreți să reprezentați toate tonalitățile diferite din plante, atunci contează cârâiul să fie cât mai mare, dar și în acest caz se merge pe un spectru cu vârfuri la tonurile de portocaliu și mov. Cât despre spectrul luminii și temperatura de culoare, folosim LED-urile RGBV ca să putem să ajustăm spectrul după preferințele noastre. Eu am să încerc să reproduc lămpile Twinstar și Ada Solar RGB după spectru, care în jargonul acvaristicii au mult verde și roșu. Spectrul luminii reprezintă nuanțele de culoare care este emanat de un corp de iluminat, în cazul nostru chipul LED. De exemplu, soarele nu emană lumină albă sau galbenă, ci doar așa pare. Soarele are un spectru alcătuit din multe tonuri de culoare și ele cumulate creează lumina albă. Pe lângă asta, soarele emană și în spectrul invizibil, lumină ultravioletă și infraroșie. Putem să vedem toate tonalitățile soarelui dacă trecem lumina printr-o prizmă. La LED-uri, unele chipuri, cum sunt cele de tip roșu, verde și albastru, emană o cantitate mare de o nuanță, iar cele albe emană mai multe tonuri deodată. Aceste nuanțe se măsoară în nanometri. În funcție de spectrul și intensitatea emisă de un LED, se poate alcătui un spectru combinat. Eu mi-am făcut un grafic în Excel care calculează spectrul relativ. Marea majoritate a LED-urilor au o fișă tehnică unde apar diferitele valori despre intensitate, spectru, consum și altele. Niște valori uzuale la benzile de LED RGBV 5050 de 19W pe metru, pe care o să-l folosim și noi și care este un LED ieftin și destul de eficient din punct de vedere al consumului, sunt următoarele. LED-ul roșu, R, are spectrul cu vârf la 625 de nanometri și produce 3 lumeni pe LED. LED-ul verde, G, are spectrul cu vârf la 520 de nanometri și produce 4 lumeni pe LED. LED-ul albastru, B, are spectrul cu vârf la 470 de nanometri și produce 2 lumeni pe LED. LED-ul alb, W, are un spectru mai combinat și produce 7 lumeni pe LED. Toate LED-urile la intensitate maximă produc 16 lumeni pe LED. Tot din fișa tehnică știm că sunt 60 de LED-uri pe metru, adică avem 960 de lumeni pentru fiecare metru de LED aplicat. În total, toată rola de 5 metri, cum se vând aceste LED-uri, produce 4800 de lumeni și consumă 95 de W la intensitate maximă. Nu este cel mai eficient LED, însă are un preț foarte bun. De ce contează și consumul de energie? O să vedem mai târziu că este un factor decisiv la cumpărarea alimentatorului și la factura energetică. Deoarece eu încerc să produc o lampă pentru un acvariu cu dimensiunea de 40 x 25 x 25 de centimetri, adică 25 de litri brut, din calcule, conform Tropica, îmi iese că aș avea nevoie de mai mult de 1200 de lumeni în total pentru o iluminare puternică. De exemplu, o lampă de aceeași lungime de la Twinstar, seria SP de 40 de cm, produce 2066 de lumeni. Eu am să mă încadrez undeva între și o să targetez în jur de 1600 de lumeni reali. Știu că o să folosesc un dimmer și nu o să folosesc fiecare canal din LED-uri la intensitate maximă, mai ales cel albastru, mai mult verde, roșu și alb, așa că o să calculez o marjă de compensare și voi targeta 2700 de lumeni dacă aș folosi toate canalele la intensitate maximă. Astfel putem să calculăm lungimea necesară a benzii LED. 2700 împărțit la 960 egal 2,8 metri de bandă LED. Pentru că aceste LED-uri se pot tăia din 5 în 5 cm, trebuie să calculez câte rânduri de LED vor intra în lampă ca să calculez lățimea corpului lămpii. Acvariul este de 40 de cm lungime, deci 280 împărțit la 40 egal 7. Rezultatul îmi dă 7 rânduri a câte 40 de cm, însă știu că în corpul lămpii vor mai intra și alte componente
și nu mă pot folosi de tot spațiul dintre picioare. Astfel scad lungimea rândurilor la 35 de cm și adaug în plus un rând, astfel 8 rânduri a câte 35 de cm, 8 ori 35, 280 de cm, adică 2,8 metri. Pentru această lungime, la intensitate maximă, lampa va consuma 2,8 ori 19, 53,2 W. Acum că știm cât este necesarul tehnic, putem să calculăm lățimea interioară a corpului. O bandă LED are lățimea de 1,2 cm, astfel 8 rânduri lipite la perfecțiune una lângă alta vor rezulta 9,6 cm. Este recomandat să mai lăsăm o mică marjă pe lângă asta, pentru că niciodată nu ies lucrurile la perfecțiune. Astfel 4 mm vor fi suficienți. Putem observa că lățimea lămpii cu aceste LED-uri este aproape jumătate din lățimea acvariului și ar crește exponențial cu adâncimea acvariului. Știm că lățimea interioară trebuie să fie 10 cm, iar lungimea 40 de cm. Ca să nu ne bată lumina în ochi și să avem un design plăcut, înălțimea lămpii o să o facem de 1,2 cm, iar picioarele de circa 7-10 cm deasupra nivelului acvariului. Dacă ai ajuns atât de departe și încă nu te-ai abonat la canal, acum este momentul, subscribe! De asemenea, poți să lași un comentariu dacă explicațiile au fost pe măsură sau dimpotrivă. Acum că știm toate detaliile tehnice, putem să începem să construim corpul lămpii. Pentru asta, voi folosi un material cu care se lucrează extrem de ușor și este foarte ieftin. Placa Hobbicolor alb de 3 mm de la Dedeman. Acest material are o folie protectoare ca să nu se murdărească în timpul lucrării. Ca să complic lucrurile, înainte să-mi dau seama că acest material se taie extrem de ușor și cu un cutter și echer, am să-l tai pe un circular do-it-yourself, luând toate măsurile de siguranță. Nu încercați asta acasă. Cutterul și echerul este o metodă bună. Am să tai o bucată de 40 cm lungime cu următoarea lățime. Lățimea interioară, adică 10 cm, plus înălțimea pe ambele părți, adică 2,4 cm, plus 4 mm. Acel 4 mm, adică 2 mm pe ambele părți, o să se piardă în momentul în care o să îndoim cu următoarea metodă părțile care reprezintă înălțimea. Blochez între două suprafețe netede cu muchii ascuțite, ca un capăt de masă sau două bucăți de pale, MDF, etc. Bucata tăiată în prealabil pe linia care definește înălțimea corpului pe o parte. Apoi cu un pistol de încălzit setat la 120 de grade sau freon, încălzesc materialul până devine maleabil. Apoi cu o bucată de pal, netedă și destul de lungă, îndoiesc materialul la 90 de grade și aștept să se răcească. Dacă materialul cu care îndoim nu este destul de lung, o să lase urme pe suprafața lămpii. Repet procedura pe ambele părți. Astfel am corpul lămpii fără picioare. Picioarele în prima fază am să le fac din același material, însă am în plan să le schimb cu unele transparente ca cele de la Ada. Doar că nu am găsit plexiglas de 6 mm în magazinele de hobby construcții, așa că o să încerc să lipesc două bucăți. Am să măsor exact înălțimea interioară de la capete și am să tai mici bucățele pentru ele. Între timp am să mai fac un test și am să lipesc două bucăți mici cu super glue și voi vopsi cu vopsea spray gri pe o bucată mică de material să văd cum reacționează în cazul în care o să vreau să vopsesc lampa. De asemenea, am să testez și diluantul pe material. Superglue lipește acest material extrem de repede și foarte bine, vopseaua acoperă și aderă perfect, diluantul nu înmoaie sau lasă urme. Am să șterg cu diluant zonele unde vin lipiturile și o să lipesc laturile pe ambele părți. Astfel, corpul luminii este gata. O să măsor încă o dată corpul rezultat ca să pot să tai o bucată de plexiglas
care o să acopere și o să protejeze LED-urile. Plexiglasul este de 4 mm și se găsește în orice magazin de construcții. În cazul în care nu dispuneți de un circular, se poate tăia plexiglasul și cu o altă metodă prezentată în cele ce urmează. Se trasează cu cutterul pe ambele părți, apoi se prinde între două suprafețe și se apasă până la rupere. Am să încerc să fac picioarele din două bucăți de plexiglas lipite împreună pentru a rezulta o grosime mai mare, însă la testul de lipire îmi dau seama că superglue va lăsa urme albicioase și nu se uscă transparent. Probabil trebuie să găsesc o altă metodă de lipire sau un plexiglas mai gros. În momentul de față, oricum nu contează, pentru că am să montez picioarele mai târziu, după ce am terminat cu partea electrică a lămpii. Am să iau bucățile tăiate până acum și am să șlefuiesc muchile și imperfecțiunile cu un aparat de șlefuit cu vibrații, însă este destul de ușor a se face acest procedeu și manual. Am să curăț interiorul corpului cu diluant și am să-l pregătesc pentru lipirea benzilor cu LED. Conform calculelor anterioare, am să tai benzile pe dimensiune. Ca și control al luminii, voi folosi cel mai ieftin dimmer cu telecomandă posibil, însă îi voi desface carcasa și voi scoate din cutiuța de plastic partea electronică. Dimmerul sau controllerul, din punct de vedere electronic, intră între LED-uri și alimentare și se poate folosi și pe cablu, însă eu am să-l montez în corp. O să potrivesc dimmerul astfel încât să am jack-ul de alimentare în partea din spate a lămpii. Piciorușele astea mari am să le tai ca să se așeze și mai bine în corp. Lăsând spațiul dimmerului, am să încep să lipesc benzile LED, dar categoric nu-mi iese din prima și le dezlipesc și le așez din nou. Din fericire se pot dezlipi și lipi din nou. După ce am lipit benzile LED, cu o cârpă moale, trec și aplic puțină presiune ca să se lipească și mai bine în toate locurile. Prinzând într-un suport dimmerul, am să demontez cablurile de alimentare cu mufă de pe controller. Înainte de acest procedeu, îmi notez pinurile și culorile pe care le controlează, pentru că mai târziu am să cositoresc direct cablurile de la banda LED pe controller. Celălalt cablu de pe controller este senzorul infraroșu, receiverul de la telecomandă și îi voi găsi un loc în partea din față a lămpii. Vom găuri lampa mai târziu. Pentru a cositori benzile LED o să am nevoie de un cablu destul de rigid, însă foarte subțire. Credeți-mă că nu am găsit așa ceva în niciun magazin de specialitate, așa că mi-am tăiat o bucată de cablu de rețea de la internet. Deci nu mai am internet. Am internet wireless prin mobil acum. În cablul UTP de rețea sunt 4 perechi de cabluri izolate și destul de rigide. Culorile aproape se potrivesc cu RGBV. Sunt perfecte pentru ce am eu nevoie. Adio internet prin cablu, adio viteză internet. Am să fac bucăți mici de cabluri dezizolate la ambele capete și am să cositoresc benzile vecine de la un canal la același canal. Pentru asta am nevoie de un LED-con, ciocan, pistol, mitralieră de lipit cu vârf foarte subțire. Trebuie să am mare grijă să nu ating corpul lămpii, deoarece acest material se topește foarte ușor. Când cositoriți, aveți grijă că fumul emanat conține plumb și este foarte toxic. Luați-vă toate măsurile de siguranță. Lipiturile nu am să le fac astfel încât o bandă LED să continue o altă bandă LED în rând, ci am să încerc să fac niște lipituri semi-paralele. Cablul destul de rigid mă lasă să-l îndoi astfel încât să nu acoper niciun chip LED. Funky, ha? Sunt multe metode de a cositori benzile între ele, puteți să vă alegeți orice preferință, ținând cont să nu fie alimentarea dintr-un singur punct pentru un rând foarte lung, deoarece LED-urile de la capăt vor avea o intensitate luminoasă mai slabă. Dacă am terminat de cositorit, urmează testul și voilà, ar toate LED-urile. Mulțumiri cerului că
că a durat jumătate de zi până am terminat toate lipiturile. Pentru jackul de alimentare, tai bucățica din corpul lămpii și lipesc controllerul cu pistolul de lipit cu baghete. De asemenea, fac o mică gaură și pentru receiverul telecomenzii și după fixare îl lipesc cu același lipici cald. Arată totul mai bine în realitate decât cu obiectivul macro. Astfel am terminat și partea electrică de la lampă și urmează să montez picioarele. Cum ziceam, în prima fază am să montez picioarele din același material, deoarece nu am avut succes cu plexiglasul. După ce am tăiat la dimensiune picioarele, am să le rotunjesc cu mașina de șlefuit. Acest procedeu se poate face și manual cu o hârtie abrazivă. Cu niște șuruburi foarte mici am să fixez picioarele pe capetele corpului. Aș putea să le lipesc cu superglue, dar știu că o să le schimb, astfel e mai convenabil la desfacere când voi schimba picioarele într-unele transparente. Pe interiorul piciorului mai lipesc o bucată mai scurtă din același material, lăsând un mic spațiu în capăt ca să se așeze piciorul pe sticlă. Această bucată o voi lipi doar de bucata anterioară, nu și de corpul lămpii, ca să nu-mi creeze probleme la desfacere. Între timp, mai fac un test de lipire cu 2 bucăți de plexiglas pentru piciorul lămpii. De data asta încerc cu epoxy transparent, însă rămân bule între cele 2 bucăți. Tot nu-mi place. Am nevoie de un plexiglas de minimum 6 mm grosime. Plexiglasul, care acoperă și protejează LED-urile, intră perfect în locașul lui și se poate lipi cu superglue de corpul lămpii, însă eu deocamdată las folia protectoare peste și mai stau pe gânduri dacă ar trebui să sablez sau nu plexiglasul. Ulterior, urmează să nici nu folosesc plexiglasul protector. Și acum este momentul adevărului. Dacă v-ați gândit între timp că lampa se curbează către interior și cum va arăta peste acvariu, să știți că și eu mi-am pus întrebarea pe parcurs, însă odată montat pe acvariu, lampa s-a nivelat perfect. Și acea mică presiune către interior face ca lampa să stea și mai bine pe sticla subțire. Pentru că știm că am putea avea un consum maxim de 53,2W, chiar dacă nu o să folosim lampa la intensitate maximă, este bine să avem o alimentare care poate produce atâta energie. Astfel voi folosi un transformator 12V 5A, adică un transformator capabil să producă 60W. Capacitatea transformatorului tot timpul trebuie să depășească capacitatea lămpii și se calculează volți ori amperi egal vați, adică 12V ori 5A egal 60W, deci suficienți pentru cei 53,2W posibili ai lămpii. În cazul în care sursa de curent este mai slabă decât lampa, există posibilitatea ca LED-urile să nu se aprindă sau să nu ardă la intensitate maximă. Odată cu foliile demontate, îi facem și testul final și yay! Funcționează! Și yay! Pe parcurs am găsit plexiglas de 6 mm și cu ajutorul unei mașini de frezat am tăiat canalele necesare, astfel am picioarele perfect transparente, fără lipici albi sau bule în interior. Și yay! Peste un an acvariul arată minunat și lampa încă funcționează. Din niște calcule simple, lineare, îmi reiese ca pentru a atinge intensitatea care o produce o lampă Twinstar de 40 de cm, adică 2066 de lumeni, aș avea nevoie să setez lampa mea la o intensitate totală pe toate canalele la 76%, adică cu acest dimmer și telecomandă am nevoie aproximativ de 12 apăsări de buton de intensitate RGB și albul setat la 75%. Dacă te interesează calculele sau dacă nu ai întrebări, nu uita să lași un comentariu mai jos. Dacă vă făceați griji că benzile LED nu sunt pe un suport de aluminiu cu răcire pasivă și că se vor supraîncălzi și arde, am făcut câteva teste
și suprafața lămpii ajunge la circa 50 de grade în momentele grele, LED-urile la 65 de grade Celsius. Temperatura de operare la aceste LED-uri este de la minus 25 de grade până la 85 de grade, cu operare de la 10.000 până la 50.000 de ore. Sunt destinate pentru a fi puse pe pereți, vitrine mobilă, etc. și nu necesită profile de aluminiu sau o răcire pasivă de calitate. Dacă ai rezistat până la final și ai înțeles tot, nu uita să lași un like și un comentariu și să te abonezi la canal dacă încă nu ai făcut-o și să prinzi următoarele episoade. Până data viitoare, nu uitați, țineți-vă mânecile ude!